Mă numesc Dumitru Ioana, am 57 de ani, am emoții foarte mari. Fetița are 39 de ani, este în centru aproape de când s-a înființat, ne simțim foarte bine, aici este căminul și familia noastră. Și casa ei. Și casa ei, bineînțeles, e cea mai fericită. Nu e acasă fericită cum este aici. Aici toți sunt la fel, ei să joacă, ei să iubesc unul pe altul. Suferă după cel care este bolnăvior sau pățește ceva în familie, acasă spune, uite ce a făcut cu tăric, ce necăjit este. Deci aici e familia ei. Și a noastră. Înseamnă că sunteți mulțumită. Foarte mulțumită. Când am adus-o în centru, ea nu vorbea deloc. Acum vorbește, ne înțelegem cu ea ca cu un copil normal. Ea stătea mai mult îngenunchiată, acum așa de drept în picioare. Deci se vede evoluția bine. Se vede, da. Foarte bine, foarte bine este. De când este în centru. Fica mea are 30 de ani. Mulțumesc. Pentru ea organizația înseamnă totul. În ultima perioadă am fost cu un picior în gips și nu vă pot povesti în cuvinte. Ce teroare. Da, da, abia am adus-o astăzi și cu băți și cu de toate și ei se simt bine, ei se iubesc între ei, ei comunică între ei. Nu știu ce ne-am face dacă n-am fi un centru. Ar trebui mai multe centre? Automat. Copiii noștri se iubesc, copiii noștri suferă unul pentru celălalt. Apropierea dintre cadre și dintre doamna Ilie și copiii este ceva fenomenal. Toți sar pe dumnea ei în momentul în care au venit sau a venit în mijlocul lor. Deci, automat, învață multe lucruri. Spre exemplu, fiica mea a învățat să pună acasă o față de masă. Sau și acasă la fel procedez cu ea, îi dau tăcâmuri. Nu știe ea să le pun așa cum trebuie, dar... Important e că înțelege, important e că trebuie să le faci. Perfect. În ultima perioadă ne mai înțelegem așa cât de cât. Au fost și perioade în care nu ne-am înțeles chiar deloc. Sau văzându-mă mai mică și ea mai solidă, mai înaltă, mă dădea la o parte, mă elimina. Știți, s-a mai ponderat aici, în mijlocul copiilor. Zicem, Doamne ajută să putem merge mai departe, să putem face ceva pentru ei. Are 25 de ani, sindrom Down, mulțumesc să rămână, un copil foarte cu minte, n-am treabă cu el, îi place aici la școală, bine, am avut și mult de câștigat de aici cu organizația, trebuie foarte mult am avut. În excursii, unde n-am, da, anul ăsta am pus la Champion, da, la Bocce, joc englezesc, și al doilea atletism.
Da, pentru ei, da, pentru ei. Un fel de șotron, un fel de șotron, un fel de, chiar ca un șotron, să dai exact ca un să. Și părinții acolo. Da. Și domnul este și mamă și tată. Da, eu da, am 73 de ani, da. Da, mulțumesc, da. Da, da, nu, Alexandru mă ține pe mine în viață, să știți, deci Alexandru mă ține în viață. Iar aici Alexandru are și el pe cineva, Alina, toată ziua Alina în sus, Alina în sus. Și Cleo, Cleo, unde e Cleo? Și Cleo. Sunt mama lui Stroie Corneliu. L-am văzut pe Corneliu când l-ați a venit. Văzut, da. Este un băiat la 42 de ani, anul acesta face. Ne simțim bine aici, la trebuie. Suntem apreciați, colegii sunt foarte buni. S-a integrat, am înțeles că a venit mai recent. Noi are foarte multă carte spre Cornel are două facultăți. Ce facultăți? Filologie română-engleză făcută la zi la Galați, împreună cu mine, în sensul că ne duceam împreună, atunci nu mergea cu cadru. Și după aceea are o facultate de relații internaționale și studii române la fără frecvență la București. Extraordinar. Și mai are și pentru calculator de la da, un curs prin de specializare prin pe internet. Pe internet. Da, grafică pe calculator a făcut cu foarte bine. Excellent. Absolvită și mai are încă un curs tot făcut pe internet. Engleza pentru manager. Tot cu foarte bine. Sunt mama lui Valentina Neacșu, are 23 de ani. Am avut câteva etape așa pe parcurs, am plecat la centru de când s-a înființat, după aceea am ajuns la școală specială sperând că facem ceva, nimic, am mers 10 ani, după care... Specială... În Brăila, da, da, în Brăila, după care am venit, bine, colaborarea cu organizația Trebuie a fost continuă, am revenit înapoi pentru că nu aveam unde înapoi. Cu ce ne luptăm cel mai mult și am spus cu mentalitatea, dar să știți chiar cu mentalitatea. Și eu cred. Pentru că nimeni nu va deschide, sau încă România nu este pregătită prin oameni, prin semenii noștri, prin rudele noastre chiar, prin prietenii noștri, să aibă această atitudine de a înțelege că fiecare om are un loc sub soare.